Haideți să-l o luăm în ordine cronologică. Așa. Bun, doamnă. Să începem. Să începem. Mai întâi, am primit decizia aceea de la inspectorat cu privire la sancțiunea pe care o primisem vis-a-vis de curajul pe care l-am avut să îi reclam pe cei de la școală către minister. Știți că ei m-au sancționat. Asta i-am reclamat și eu de 4 ori și ei tot cu cupeu. Am scris 4 scrisori. Da, dar eu reclamasem școala, nu reclamasem inspectoratul și în fine, eu a trebuit să contest decizia dată de liceu, am contestat-o către inspectorat și am primit răspunsul de la inspectorat. Și ghiși ce răspuns am primit? Nu știu. Că se menține decizia de sancționare și că, vezi, doamne, liceul a avut dreptate și a aplicat legea corespunzător. Da, da. Nu înțeles, ca de obicei. Vă dați seama, nu? Doar... Răspunde ca de obicei. Da. Dar ce te așteptai să-ți răspundă altfel? Sincer, mă gândesc că totuși există o lege care trebuie respectată. Ce m-a surprins... Nu, păi ăștia nu respectă, Gorju, niciun fel. Dacă eu am scris la minister și ei au acoperit, știi, ca pisicul, au aruncat nisip peste ce am spus eu către minister. Și acum ministerul are încredere într-o instituție, bănuiesc, nu într-un personaj. La partea proastă este că oamenii ăștia, doamnă, care ajung la inspectorat, ajung pe criterii politice. Nu ajung pe criterii de performanță, de competență. Și asta știe ministerul și de-aia noi scriem către minister că ministerul trebuie să rezolve politic, nepolitic, domne, totuși n-au dreptate, vă vorbesc în față. Nu de dracu să ne mai ducem peste minister. De asta le spunem celor din minister. Da, haideți să trecem peste această fază. Am primit răspunsul de la ISJ cum că se menține decizia de sancționare cu avertisment pe care o primisem de la liceu. Și drept urmare, singura soluție care mai rămăsese la dispoziție era să o contest către tribunal, către instanța de judecată. Evident că nu sunt genul de om care să fie sancționat de un dobitoc din Consiliul de Administrație, care mai e și profesor de generală și care nici măcar nu cunoaște legile, și m-am adresat instanței de judecată. Acum iar? Recent? Recent, doamnă. Recent, săptămâna trecută. Mai exact, așa. Și mi-am înregistrat dosarul la tribunal și mă pomenesc a doua zi că mă sună cei din presă. Am rămas surprins, în care mă întreabă, ați dat inspectoratul școlar județean în judecată? Și am spus, da. Probabil că au intrat pe site-ul tribunalului, nu știu cum au aflat. Și am confirmat, da, am dat în judecată pentru că mă consider nemulțumit de o decizie de sancționare pe care niște lachei mi-o aplicaseră mie. Bun. Și m-au întrebat mai multe lucruri. M-au sunat cei de la Panduru. Mai întâi, într-o primă fază. Și le-am explicat, le-am dat un interviu și le-am explicat cum stau lucrurile. Bun. Ca să mă pomenesc că mai pe lângă seară, da, mă sună și cei de la Goș TV. Atunci când m-ai sunat pe mine. Exact. Mi-ai spus că doamna apărere la televizor. Da. Eu eram la țară și nu te-am văzut. Să vă spun sau să nu vă spun. Cei de la Goș TV se vedea de la o poștă că sunt influențați politic, adică l-au invitat pe Mitescu la emisiune și l-au pus pe Mitescu, doamnă, ca să mă sifoneze pe mine. Adică vorbeai indirect cu Mitescu, da? Bine, am vorbit și direct, dar indirect a avut curajul să mă sifoneze, să mă vorbească de rău, să mă denigreze. Nu vorbeai tu și cu el direct la televizor prin telefon? Păi, am vorbit și în mod direct, doamnă, că... Dar nu cu Mitescu, cu cei din televiziune. Am vorbit și cu Mitescu în direct. Da? Da, vreți să vi-l pun să-l auziți? Păi nu cred că l-aud. Doamnă, întreaga emisiune, când au vorbit despre mine. Haideți, încercăm să o punem. Încercăm sau nu încercăm? Încercăm. Bun. Cum să nu încercăm?
Da, știți că a fost materialul prezentat la știri. Așa cum spuneați și un pic mai devreme, știați de acest scandal, nu știu dacă știți și despre existența acestui blog. Oricine intră și îl citește, în prima fază te apucă râsul, însă nu este deloc așa. Blogul este al dumnealui, toată lumea are dreptul să-și deschidă un blog, e problema dumnealui. Aș dori să mai fac o adăugire. Sancțiunea pe care a primit-o se datorează în mare parte și activității dumnealui în cadrul grupului școlar de la Turceni. Nerespectarea regulamentului de ordine interioară și nerespectarea regulamentului de organizare și funcționare a unităților din învățământul preuniversitar. În mare, vreau să vă spun că acuzele cele mai importante sunt legate de evaluarea ritmică, de notarea ritmică a elevilor și de un conflict cu conducerea școlii. Conducerea școlii, din cele ce știu eu, am manifestat destulă înțelegere. Cred că dumnealui nu a răspuns cu aceeași monedă și pentru asta îmi pare încă o dată rău. Acest profesor încă mai predă la acest liceu? Sigur că da. Spuneți că este vorba de un blog personal și că oricine are dreptul să-și deschidă o asemenea pagină pe site. Este vorba însă de un profesor, este vorba despre faptul că acest profesor critică elevii care învață la această școală, dar și profesorii. Ați văzut ce porecle le-a pus. V-am spus, nu m-am aplecat cu foarte, foarte mare atenție asupra. Am considerat aceste aspecte absolut nesemnificative față de activitatea majorității cadrelor didactice din județul Gorj. Știu că este un caz, știu că cei din conducerea grupului școlar de multe ori au venit și au apelat la ajutorul nostru și la consilierea noastră din punct de vedere juridic pentru a lua măsurile care se impun. Probabil că în viitor, dacă lucrurile vor continua, măsurile vor fi mult mai aspre, pentru că, încă o dată, nu aceasta este activitatea care trebuie să o desfășurăm în cadrul unei școli și cu totul alta. Avem o legătură telefonică directă și cu domnul Gheorghe Pănescu, să vedem ce spune și dânsul. Bună seara! Bună seara! Alături de mine în studio se află domnul Gheorghe Mitescu, inspector școlar general de și vorbim despre scandalul creat la liceul la care dumneavoastră predați, scandalul cu colegii dumneavoastră și despre ce ați postat în ultima perioadă pe blog. Pe blogul secundar, blogul secundar. Spuneți-mi dacă vi se pare normală atitudinea dumneavoastră față de colegi și față de elevi, și atitudine pe care am văzut-o pe blogul pe care vi l-ați făcut. Da, nu de gândit din ceea ce am făcut și mi se pare foarte normală. Nu mi se pare normal ceea ce emisiunea asta a dumneavoastră, care este destul de tendențioasă, anume nu prezentați totul, cum stau lucrurile cu adevărat. Haideți să spunem lucrurile pe lumea. Să ne spuneți dumneavoastră cum stau lucrurile. Da. Anul trecut, pentru că ceea ce prezentați dumneavoastră sunt anumite incidente legate de anul trecut, am avut două scandaluri. Una legată de liceu și cealaltă pe parte penală. Amândouă au izvorât din nemulțumirile colegii mele, Buiorica Mihaela. Dumnezeu a făcut o sesizare și către liceu, a făcut o sesizare și către poliție. Deci, atenție, sunt două cazuri. În ambele cazuri, eu am avut câștig de cauză în instanță, și pe parte penală, da, și pe parte de contencios administrativ. Ceea ce îmi prezintă domnul profesor, Iusescu, acum la televizor și în dumneavoastră, este că eu anul trecut m-am adresat inspectoratului cu o contestație la decizia de sancționare. Pentru că și anul trecut am primit o decizie de sancționare și inspectoratul nu s-a deranjat ca să-mi răspundă. Evident, m-am adresat instanței și am avut câștig de cauză. Deci, până acum, din câte văd eu, nu încercat să mă mai pun ținere proaste, pentru că eu am avut câștig de cauză în instanță în două situații. Domnul Mitescu spunea un pic mai devreme că ați fost chemat la inspectorat în cadrul Comisiei de Disciplină, dar nu v-ați prezentat. Bun, asta este anul ăsta. Deci vorbim despre al treilea caz. Asta este o a treia sancțiune. Deci nu confundați lucrurile, ceea ce ați prezentat dumneavoastră s-a desfășurat anul trecut și am fost invitat în luna la începutul lunii Aștia, deci în 2011, într-adevăr, pe baza unei sancțiuni trimise
iarăși de la liceu, pe care eu consider a fi nelegale și netemenite. Drept urmare, am contestat ieri, iarăși în instanță la tribunal. Dacă vreți, eu pot da și numărul la dosare și sunt convins că, ca și în celelalte două cazuri, vor avea câștig de cauză. Pentru că atât inspectoratul școlar județean cât și conducerea liceului nu sunt obișnuite în a aplica legea, ci fără de legea. Până la urmă nu ne interesează chiar atât de mult să ne dați un număr de dosar și văd că sunteți implicat în mai multe cazuri. Pe noi ne interesează faptul că sunteți profesori și cred că menirea dumneavoastră ar trebui să fie alta și să vă ocupați de viitorii elevi, nu să-i criticați pe blog, cum ați făcut și asta... Așa fiind că dumneavoastră, știu, generalizat, nu cred că se dea corect. Am ridicat 2 sau 3 care, știu, dau declarații la poliție, nu se pare nimeni normal. Nu că se dea declarații la poliție. Asta nu mai spune și situația cealaltă, reversurile de aici. Nici nouă nu mi se pare normal ca un profesor care predă la un liceu să fie implicat în atâtea scandaluri. Nu i-a implicat stimată ziaristă și conducerea liceului și poliția. Nu i-am chemat să se dea declarațiile alea. De dată nu mai știu să apărați adevărul. Nu i-am chemat să dea declarațiile alea. Mă înțelegeți? Este o recomandare domnului profesor, colegului meu, și anume menirea noastră este cu totul și cu totul alta, nu de a aduce, așa cum am spus mai înainte, conflicte din exterior în interiorul școlii, iar sancțiunea pe care va dat-o conducerea școlii este asta despre care vorbim acum, din nerespectarea regulamentului de organizare și funcționare a unităților de învățământ. Amintiți-vă, vă rog, că dumneavoastră se încheia anul și nu aveați nicio notă în catalog, dar n-aș vrea să prelungesc această discuție. Sunteți un cadru didactic tânăr, un cadru didactic care vă puteți forma și cred că aceste acțiuni nu vă fac cinste. Nici dumneavoastră și nici altor colegi ai noștri care s-ar deda la asemenea acte. Da, iarăși dezinformați opinia publică. Dezinformați opinia publică, ceea ce știu, susțineți dumneavoastră acum, nu are suport real. Din simplu motiv că sancțiunea pe care am primit-o de la școală nu a fost legată de notare, ci de un memoriu pe care l-am făcut pe minister. O a patra sancțiune pe care am primit-o de la școală și pe care o voi contesta și pe aceea, într-adevăr, are legătură cu sistemul de notare. Deci încă n-am apucat să o contest, domnul profesor, pe aceea legată de sistemul de notare. Până la urmă, domnul profesor, se pare că tot cu contestațiile vă veți ocupa în continuare. Eu vă mulțumesc pentru intervenția din această seară. Mamă, ce mătăie! Mătăie? A dat timpul să mă mulțumim, o să conteste fiecare. Așa hotărât să conteste toate... Încă o dată este un cadru didactic tânăr, un cadru didactic care se poate forma pentru meseria aceasta și cred că aceste incidente în niciun caz nu sunt de folos nici lui și nici colegilor colectivului de cadre didactice și cu atât mai puțin elevilor. Gândiți-vă modul în care un asemenea cadru didactic se poate impune în fața unei clase. Asta vreau să vă întreb, dacă este un mod bun de a se forma. În niciun caz nu va constitui un model pentru elevii dumnealui, dar aș vrea să știm această discuție pentru faptul că este un incident absolut regretabil și care nu caracterizează activitatea profesorilor gordieni. Dar dumneavoastră, ce părere aveți despre atitudinea lui Mitescu? Niciuna. Vi se pare normală? Nu mi se pare normal nimic din ce face Mitescu. Și mai ales, da... Mitescu ar fi foarte curat. Da, dar... Și restul sunt foarte murdari. Dar cine este el să spună că eu nu pot fi luat drept model? Un foarte pregătit, care are o funcție de conducere, care consideră că numai el este foarte corect și numai ceea ce spune el este litere de lege și el respectă legea. Știe toată lumea cum o respectă el legea. Doamne, Nu care respectă legea. Eu cred că am ajuns o persoană deja prea importantă, dacă vorbesc și televiziunile. Dar știți ce? Eu cred că dacă ajung Mitescu să mă critique pe mine pe televiziunile pedeliste, eu cred că sunt pe drumul cel bun, doamnă. Mă credeți? Înseamnă că nu trebuie să... Asta e importantă, doamnă.
Da, nu trebuie să renunț în niciun caz la convingerile mele și nu am de... Cu blogul, eu zic că e particulară 100% și acolo pot să fac ce vreau. Și mă gândesc că pot să jur și în timpul liber, chiar dacă nu jur pe blog, că de-aia au murit la Revoluție. Da, ca să vedeți televiziunile cum apărau libertatea de exprimare a cetățenilor. Tot trebuie, mă, pot să jur și la mine la scară. Da, totuși, stai să mă întreb ce anume l-ar recomanda pe domnul Mitescu pentru a fi considerat drept model pentru elevi și în general pentru oameni. Nu, stai să mă gândesc, cred că cumva că a primit calificativul insuficient, l-ar putea face acest lucru pe Mitescu model pentru ceilalți? Ar trebui să se gândească la chestia asta, mă, dar eu chiar dacă sunt eminent, totuși odată am avut unii. Da. Și altceva, dacă tot se consideră el model pentru elevi, de ce nu se duce el mai bine să fie model pentru elevi la catedră? Adică să plece din conducerea... Nu știu o catedră, fiți sigur, dar nu știu unde are. Bun, să se ducă... Nu m-am întrebat de mine, m-am întrebat de să aflu unde are. Să plece de la conducerea ISJ-ului și să se ducă el la catedră, să devină el acolo un model. Nu să plece, că lui nu-i pasă de reforma în învățământ. El nu e venit aceea ca să facă reformă sau vezi, doamne, că îi place sau că a fost numit și ce onoare pe el că a fost numit din partea... El a încercat să fie parlamentar și acum încearcă din nou. El nu-l interesează decât bunăstarea lui. Nu-l interesează învățământul Gorjat. Dincolo de acest aspect, doamne, eu nu mi-am propus să devin model pentru absolut nimeni. Deci, ascultați-mă puțin. La noi la Turceni, conducerea este formată în mare parte din 2 profesori de generală, care, culmea, sunt și frați. Deci, 2 tipi din ăștia care învață pe elevi o ecuație de gradul 1, ajung să conducă dita mai structură. Pe mine mă interesează ăștia care iau decizii care îmi sunt contrare și ostile, știu eu, statutului meu. Și, deci e inacceptabil ca un profesor ca 2 profesori de generală care mai sunt și frați să conducă dita mai structură. Ei nu au capacitatea mentală, doamne. Nu ești politic, doamne, ce te miri? Păi mă mir, pentru că oamenii ăștia în ritmul ăsta nu au respect față de rege. Oamenii ăștia, având și acoperire politică, întotdeauna își vor vedea interesele lor, doamnă. Mă înțelegeți? Pentru că pe ei... Spuneți-mi și mie, cât de capabili sunt directorii ăștia, 2 profesorii ăștia de general de la Turceni? Nu îi cunosc. Nu, haideți să vă explic eu prin ce prismă să analizați. Analizați prin prisma rezultatelor, doamnă. 85% dintre elevii de la Turceni au picat bacul. Asta... 85. Asta vorbește mult despre capacitatea lor managerială. Da, doamnă, haideți să vă mai povestesc, dar parcă nu ar fi fost aceste lucruri de ajuns. Am mai primit încă o sancțiune de la liceu. În ce a constat sancțiunea 2? Că ai zis că te-am mai sancționat odată, ți-au dat tot un avertisment? Nu. Deci, a doua sancțiune. De fapt, în total ar fi a 4-a, ca să zic așa, dacă țin cont și de cele de anul trecut. Haideți să zicem a doua de la echipa asta, formată din acești frați. A doua sancțiune constă în interdicția de a mă mai putea înscrie la gradele didactice. Dă-mă, dracu. Cine zice chestia asta? Niște profesori de generală ajunși nu prin concurs, ci numiți fiind. Dar au ei dreptul să facă lucrul ăsta? Ei au orice drept, doamne, atâta timp cât o fac cu binecuvântarea celor de la inspectorat. Da, este într-un cod de legi undeva? Da, doamne, este prevăzută ca și sancțiune în legea educației, mă înțelegeți? Se pot da mai multe sancțiuni. Este ca și gravitate penultima. Păi haideți să vă spun pentru ce mi-au dat mie, știu eu, această ultimă sancțiune care constă în... Ce? Păi,
în principiu, ei, știu eu, îmi reproșează sau se declară total intrigați de faptul că nu a respectat regulamentul în ceea ce privește notarea și evaluarea elevilor. Dar atenție, nu a celor de la... În mod deosebit că n-ai încheiat situația, nu? Da. Că nu le-am încheiat situația școlară și că nu a făcut notare ritmică, ceva de genul ăsta. Pe asta se bazează ei. Adică n-au dreptate la notarea ritmică, că tu n-ai avut când să-i notezi lunar sau de 2 ori pe lună sau pe semestru dacă ei n-au fost prezenți. Da, aveți dreptate și aici, așa asta este un punct de vedere. Că nu au dreptate. Și nu au dreptate, vă spun eu, nici... Nu, doamne, eu nu stau la discuție cu ei. Eu îi dau pur și simplu în judecată. De unde să-i notezi dacă nu-ți prezent? Păi, dar, doamne, eu vă spuse, nu știu ce este în mintea lor când când dau niște decizii de sancțiuni. Păi, doamne, când mă refer la notare de etnică, trebuie să ai argumentul. Da, nu i-am notat ritmic pentru că n-am avut cum. Nu-i cunosc, n-au venit. Așa este, aveți dreptate. Cum am putea face o notare ritmică dacă ei absentează în mod ritmic, nu? Doamne ferește, pe dacă n-a venit o lună, în luna aia n-are nicio notă. Are în luna viitoare o notă, după aia n-a mai venit, a rămas cu o notă. Sau cu nicio notă. Da. Deci cum să-i notezi dacă n-au fost? Da. Să-i judecată și te apăr cu chestia asta. O să mă apăr și cu chestia asta, o să mă apăr cu mai multe lucruri. Stați liniștite că nu sunt genul de om care să stea la discuție cu profesorul de generală. Eu cu profesorii de generală stau la discuție doar în fața judecătorului, adică în fața instanței de judecată. Ideea este următoarea, că motivele pe care le invocă acești oameni vor trebui să aibă susținere și în fața instanței. Pentru că acolo, în fața instanței de judecată, ei vor trebui să dovedească că eu sunt vinovat. Și abia aștept. Nu, pe de aici la notarea ritmică ei n-au niciun fel de dreptate. Știu, Doamne, că nu au. Ei nu au dreptate în nimic. Credeți-mă. Și eu nu stau să le explic lor. Pentru că pe ei nu-i duce bibilica, mă înțelegeți? Ei sunt doar oameni obsedați de răzbunare. Ei sunt înveninați. Deci, sunt plini de venin. Dar, Doamne, de ce credeți că mi-au dat ei sancțiunea asta? Să eu știu. Pentru blog n-au dreptate, pentru notarea ritmică n-au dreptate. Haideți că vă spun de ce cred eu. Care este motivul adevărat. Vreți să-l știți? Da. Adevăratul motiv este că eu, spre deosebire de, știu eu, ceilalți profesori, dacă îi pot numi profesori, așa, care sunt la liceul ăla, nu sunt genul de om care să se lasă corupt. La mine la liceu, foarte mulți dintre elevi, și mă refer, fie că vorbesc despre elevii de la Seral, fie că vorbesc despre elevii de la frecvență redusă, deci foarte mulți elevi nu au venit, Doamnă, la școală, în schimb au note în catalog. Asta fac de obicei, toată liceul. Și eu nu am vrut să fac chestia asta pentru niciun elev. Doamnă, vă spun ceva la modul cel mai sincer. Directorul a luat foarte mulți bani, a luat șpagă la greu de la elevi de la Seral și de la elevi de la frecvență redusă. Și el le e dator într-un fel, mă înțelegeți? El e foarte intrigat de faptul că eu nu cedez și că nu fac niciun fel de compromis și niciun fel de serviciu din ăsta extra profesional, să zic. Așa e, Capcădina, nu face. Dar nu face până la capăt. Dacă nu vin în toamnă, să nu-i treci. Păi da, haideți să vă mai dau încă o veste. Așa. Dumneavoastră, ce credeți, că mă mai lasă pe mine să îi examinez în toamnă? Da, are voie, decât pe tine să te lasă. Aflați că vă spun că nu, m-au scos din comisia de examinare, doamnă. Da, are voie. Păi nu știu, că au venit și cei de la inspectorat și cei de la inspectorat au anchetat situația și și-au dat acordul ca să fiu scos din comisia de examinare a elevilor care nu au situația școlară încheiată la materiile predate de către mine, doamnă. Deci...
Păi, în fine, ei acum or să facă o altă comisie și din acea comisie m-au exclus pe mine. Deci eu nu mai fac parte din ea. Nu cred că e legală chestia asta. Până la urmă sunt elevii mei, eu sunt profesorul lor, rămâne la mine. Da, dar ei, știu eu, argumentează cu o grămadă de motive din astea absurde, doamnă. Orice acolo numai ca să mă scoată. Dar ca să vedeți ce motiv au invocat. Printre altele, evident că motive sunt o grămadă, nu duc ei lipsă de motive. Dar haideți să vă spun unul dintre motive. Mă auziți? La sfârșitul semestrului, după ce directorul a văzut că nu am încheiat situația elevilor de la Seral, acești elevi în ultima zi au venit și ei la școală. Și evident, eu le-am încheiat situația și am plecat acasă. Și după ce am plecat eu acasă și au aflat elevii ăștia care veniseră și ei doar la sfârșit de semestru, că nu au situația încheiată, au făcut acolo puțină gălăgie în zona aceea, la secretariat și la ușa directorului. Iar directorul, acest Brutus, că pentru mine el e un fel de Brutus și o să vă explic de ce, Brutus ăsta i-a învățat să dea declarații, atenție, pe elevii de la Seral, cum că eu i-aș fi înjurat pe ei, cum că, știu eu, le-am vorbit urât. Deci tot felul de minciuni din astea, să dea o declarație pe proprie răspundere. Învățați de... Dar prezent are unde e? Tu i-ai înjurat acum, să tu vei numai în curs, să vă ia dracu, nu vă închei situația. Acum n-ați venit la școală, până atunci să fiți sănătoși, da. Ce treabă are înjurătura ta când e prezentarea lor un an întreg? Păi, nu știu, ei zic așa că de puține ori cât s-au prezentat, eu i-aș fi înjurat. Doamne, eu îmi dau seama cât de abject poate să fie directorul ăsta. Nu știu, cât de lipsit de scrupule. Nu veni la școală pe asta, trebuie să-i domne, nu ce clar, că nu înjurați, nu înjurați. Ăștia nu înjurați. Nu avem nici când să înjuri. Eventual să-i fi înjurat în ultima zi. Da, da. Dar dacă n-ați venit să fiți sănătoși. Nu știu. Nu aveam înjurături, că ăștia nu veneam, nu aveam când să-i înjuri. Omul ăsta are impresia că e capabil să calce cu picioarele pe orice cadavru, doar ca să rămână el în funcție. Lui nu-i pasă de imaginea mea ca și profesor pe care o am. El nu se gândește că prin astfel de practici îmi afectează imaginea mea absolut deloc. Mă înțelegeți? Deci... Nu, dar nu are dreptate să te judece la maxim pe tine, că nu are argumente. Ce dacă i-am înjurat? I-am înjurat în ultima zi? Că practic nu-i prezență. Da, apropo, dacă i-am înjurat, de ce n-au dat declarație până în ultima zi? Deci au dat declarațiile la doamnă exact în ultima zi, după ce eu nu mai eram în școală. De ce nu le-au dat? Au dat declarații atunci, pentru că atunci au fost prezenți, până atunci nu au fost. Da, doamnă, dar au fost învățați să le dea. Asta este tragic. Nu au fost învățați. Și știi directorului, degeaba i-ați învățat. Eu nu stau de vorbă cu, știu eu, pămpălăi. Și ce s-a mai întâmplat după aia? Păi nu știu, doamnă, mi-au dat, v-am spus, 2 sancțiuni, un avertisment și că mi-au dat interdicție să mă înscriu pe o perioadă de 3 ani pentru obținerea gradelor didactice. Dar felul în care procedează, felul în care, știu eu, sfidează legea, nu numai legea, că el oricum nu o cunoaște, dar felul în care sfidează orice regulă morală de conviețuire, mă înțelegeți? El acolo nu asigură un... Ăștia n-au de ăștia, tu nu știu, de la țară nu știu de ăștia, sunt apoiați, sunt dușmănoși, sunt slab pregătiți. Da. N-au citit nimic în ultima vreme, nici legislație, ce să mai vorbim de o carte, n-au citit nimic nici de pe net. Dar știți cine cred eu, doamnă, că este de vină pentru întreaga situație? Cine? Umflatul de pasăre. De ce crezi tu de ce că vinovat pasăre? Pentru că acest om, doamnă, i-a adus la liceu. Mă înțelegeți? Deci clanul ăsta care conduce acum întreaga structură... Da, a făcut-o și lui ăștia. Cum? I-a făcut-o și lui pasăre ăștia, mă. Păi tocmai de asta îl numesc eu pe directorul ăsta Brutus. Știți povestea lui Brutus, nu? Cine a fost Brutus? Așa ceva.
Păi, directorul ăsta este un fel de Brutus, doamnă, pentru că ăsta, știu eu, a înjunghiat mâna murdară a lui Păsărel. Deci, pasăre l-a hrănit din mâna lui murdară și ăsta acum l-a înjunghiat pe la spate. Mă înțelegeți? Pentru funcție. Bine, pasăre trebuia schimbat, dar cine i-a luat locul? Asta este unul care este, aș putea spune... Pasăre era pe de lâns, din câte știu eu. Nu știu ce era, cred că era monetarist, vă spun eu. Ce era? Monetarist, păgărist, era cu totul altceva, nu avea el nicio viziune. Păi asta zic, cine a luat locul lui, unii care probabil că se bucură și de protecție, adică în ilegalitățile care le fac, mă înțelegeți? Doamnă, trecând linie și încercând să concluzionăm, pot spune doar atâta lucru. Doar banii contează. Scriere din ala minister, v-am trimis o sesizare, aștept răspunsul dumneavoastră. Către mine. Să știți că așa am să fac, doamnă. Chiar dacă trimite și către ISJ. Sunt totuși un om, domne, nu e plantă. Cu ce am greșit pe lumea asta? Nu? Da, aveți perfectă dreptate. Vreau să știu și eu măsurile ministerului, că așa vorbim ca nebunii. Scriu pe blog, e blogul meu, treaba mea. De ce nu ia ministerul dacă ai trimis și probă audio, o măsură? Încă să te lasă dracului în pace. Da, bună întrebare. Nu știu. Poate pentru că sistemul ăsta se bazează doar pe relații și pe tentative din astea de a mușamariza totul. Scrie-le din nou! Nu s-a întâmplat nimic, aștept un răspuns de mult timp de la noastră, înscris către mine. Vreau să-mi spuneți și mie. Numai eu n-am dreptate și ei au. Numai eu să fiu sancționat și ei nu. I-ați sancționat cu ceva. L-ați dat și lor un avertizment dumneavoastră în instituția superioară. Așa ca să mă simt și eu bine și avertizat, dar și ei măcar avertizat. Să știți că o să vă ascult și o să mai scriu încă o dată la minister și am să punctez exact ceea ce mi-ați zis dumneavoastră acum. Scrie cu liniuțe de la capăt acolo. Și spuneți, domnilor, dumneavoastră, ce măsuri ați luat cu directorul liceului, cu inspectorul care l-a numit politic pe directorul meu? Așa e, aveți dreptate. Doamnă, eu vă spun sincer, eu deja sunt sătul și mă apuc cu o senzație de grață când văd așa mizeria asta. Doamne, ne mai auzim noi altă dată la un telefon. Vă doresc o zi cât mai plăcută.